ca să merg în cameră la mine. Înțelegi? Asta este camera. Mă, nu, eu vreau acolo. Bine. Numai că bunica vrea și anumite lucruri și are și ea dreptul să vrea anumite lucruri, așa cum și tu vrei. Ea vrea să doarmă cu mine. Tocmai eu nu vreau să dorm cu ea. Îi spui că nu vrei să dormi cu ea? Îi spui că vrei să dormi și tu în camera ta cu bunicul, da? Nu vreau. Îmi duc acolo. Lasă să se ducă, o las să se ducă. Lasă, lasă. Vino cu mine, vino cu mine, vino cu mine. Lasă-mi face.